Salutare tuturor și astăzi o să facem un video. Bun. Acum facem obiul. Ok, hai să vedem dacă putem să-l facem pe tot. Nu știu ce se întâmplă aici, nu mă întrebați, dar în fine. Hai să ne vedem de treaba noastră. Să facem obiul, nu să cumpărăm admin. Bă! Bă, ce mă țin nerva sferească, mă gândesc. Ok, în fine. Ok. Cred că cam durează așa. Am ok, nu știu de ce au nevoie ăștia de admin, dar mie nu trebuie. Că eu nu vreau să rămân cu puțin Robux, cu Robux și puțin. Ok, acum mor de frică aici. Uneori eu mor de frică ca să nu pic. Că dacă pic, urlu că se aude în toată casa. Se aude și până la vecini. Se aude până în toată țară. Se aude de la cât urlu. Se aude până în Mamaia, până în București, până în Constanța, până în Iași, până în Zalău. În toată țara se aude cum urlu eu. Că am picat la un obi. Ok, dacă o să cad în obiul ăsta, o să mă joc altul. Deci altul. Deci nu mă judecați. Dacă o să pic, asta e, mă duc pe un alt obi. Cum faci, bă, ai Siri? Dar cum faci aici? Bă, what the... Bă, cum faci aici, seriously? Cum faci? Da, am picat, ok, hai ne vedem. Acum să căutăm un alt obi. Și, da, să vă spun ceva. Deci ăsta este contul meu. Dacă mă vreți la friend, opriți videoclipul și scrieți. Ok, las câteva secunde. Oh, 6 following. Interesant. Bun. Să vedem ce ținută frumos și care Oana. Ok, deci Oana e în vara mea. Dar cum are 700 fata asta? Cum are fata asta 700? Să mă întrebe cineva. Ok, no, bun. Acum ne jucăm jocul ăsta. Da, aici ne cam luptăm. I-am ăsta. Hei. No, bun, perfect. Mie îmi place foarte mult limba engleză și italiană. Deci când aud de Italia, vreau să mă duc neapărat în Italia. Când aud de Italia, bă, trebuia să nu se poate meargă în gaura aia. Ok, cred că are ceva netul meu. Capturat. Haideți că putem! Haideți că putem! Mie îmi place Semi, nu Gendal. Gendal e cel mai... Nu vreau să zic de Gentle, dar mie nu prea îmi place. Mie îmi place de Semi. Liri-li-la-ri-la, orcalero-orcala. Semi e regele, Semi e regele. Bă, voi mă bateți pe mine, mă? Ok, treaba
treaba voastră. Până ce faceți? Eu sunt expertă. Sunt expertă la jocul. Este că scrie acolo. Expert. Vedeți? Cred că master e mai mult mai bun decât expert, dar ok, nu-ți gelosă. Bă, nesimțitul. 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 A, ce-l bat pe ăsta eu. Bă, ce te bat, mă? Nu? Ha-hai! Bă, de serios! Bă, nesimțitul! Nesimțitul! Ok, scuzați-mă dacă vă speriați, dar așa și eu când sunt nervoasă. Bă, uite! Ai, mor de râs. Doamne, mor de râs. Bă, nesimțitule! Nesimțiții vieții! I'm seriously! Hai că putem! Hai, albastru! Culoarea mea preferată. Bă! Culoarea mea preferată este albastru. Dacă nu ați auzit. Nu! Dar apoi, ok, am pierdut, acum ne jucăm un alt joc. No, bun! Ia să vedem ce joc ne jucăm. Ne jucăm, ne jucăm. Să vedem asta. Ok, să vedem dacă e greu sau nu. Mama mia! Ne ia până în rai ăsta. Ne ia până în rai ăsta. Ăsta ne-ar dura până la rai. Bă, ce easy jocul ăsta, mă. Bă, dar dura cam vreo 400 de ore pentru mine. Bă, ar dura cam 400 de ore pentru mine. Mama mia, cât mai avem. Mama mia! Deci așa... Bă, cum am făcut așa, mă? Ok, în fine. Bun. Ok, nu știu ce se întâmplă aici. Bă, ce fain e ăsta! E prea lung. Bă, what the... Bă, mi-ar lua 100 de ani până acolo. Eu nu mai joc jocul ăsta, că mi-ar lua 100 de ani. 100! Sau chiar 200. Ok. Mie nu place de genul, v-am zis, na bun. Hai să vedem. Na bun, să vedem ce ne jucăm. Ok. Are smart. Nu. Bă, ce Doamne ferește! Ok, în fine.
acum un pic Brookhaven. Bun, Brookhaven, where are you? Brookhaven, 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 Brookhaven. Ok, deci am văzut niște elicopterele, deci sunt foarte faine, sunt incredibil de faine. No, bun. Așa-s eu. No, bun. Ok. No, bun, hai să vedem ce pătrucă drăguță îmi pun. Cute. Nu. Blue. Eyes. The ocean eyes. Ocean eyes. Deci mie îmi place foarte mult trendul ăsta cu Ocean eyes. Nu știu. Mi se pare cam ciudat. Asta e să prind. Ca să vedem. Balerina, balerina. Ok, cam în regulă. Deci, părul ăsta am scris. Să vă arăt. Deci, te duci la păr și scrii dark blond. Deci, D-A-R-K B-L-O-N-D-E. Dark blonde. Și îți dă tot felul de păruri. Bă, ce fain este asta, că mi-mi place. Eu îl pun pe ăsta că mi se potrivește cel mai mult cu ăla de realitate. Ok, cred că vă scot fața asta. Hai mă, te scoți odată față. Pătucă. Ok. O să vă arăt doar avatarul. Așa, cu ochii albaștri. Cam acesta a fost vlogul. Sper că vă plac hainele mele cu undițe. Așa. Și nu uitați să dai like și subscribe. Hai să vedem. Bă, ăsta cu... Bă, trebuie să mi-l fac închis. Închis. Please, închis. Așa. Pac. Da, bun. Me in real life. Da, bun. Sper că v-a plăcut și nu uitați să dai un mare like și un subscribe. La pa!